Toate au vremea lor. Este un timp când poți să-i dăruiești lui Dumnezeu. Dar va veni o vreme când dăruirea ta nu mai este necesară. Și lucrul acesta este groaznic. Pentru că dacă acum suntem în libertate, avem suficiente motive să-i fim recunoscători lui Dumnezeu. Avem destule nevoi ca să apelăm la El în programul fiecarei zile. Dacă nu ne vom obișnui ca în fiecare dimineață Dumnezeu să fie cel căruia îi aducem ofranda, îi aducem închinarea, atunci altcineva sau altceva îi va lua locul lui Dumnezeu. Poate că unii obișnuiesc ca în zorii dimineții, până când se pregătesc să plece la muncă, să asculte știrile, să asculte muzică. Unii se duc și își pregătesc cafeaua. Alții știu și eu ce alte preocupări au. Iar Dumnezeu rămâne fără timp. Dumnezeu nu mai are ocazia să primească din ceea ce oamenii ar trebui să-i ofere lui mai întâi. Într-o zi va fi de ajuns. Într-o zi nu vom mai avea nimic de făcut cu darurile noastre. Într-o zi rugăciunile noastre nu vor mai fi primite în sanctuarul ceresc. Într-o zi marele nostru preot nu va mai mijloci pentru noi și pentru cei dragi ai noștri. Într-o zi se va striga cine este drept să rămână drept. Cine a dăruit lui Dumnezeu disponibilitatea de a-L păstra, disponibilitatea de a-L transforma, are din plin răsplătirea vieții veșnice.